Bine v-am găsit într-o săptămână de-a dreptul fascinantă, provocatoare și să recunoaștem cam haotică, pentru că Marte a intrat în retrogradare și el pe 7 decembrie, dar cerul oricum era deja destul de complicat, așa cu o coreografie extrem de complexă în aceste zile. Îl avem pe Jupiter retrograd în Gemeni, încă Mercur retrograd până pe 15 decembrie și de pe 7 a venit și Marte și ne dă bătăi de cap în semnul Leului. Un cocktail adevărat, nu? Voi cum mă simțiți? Pentru că eu una am avut așa cu Mercur bătăi de cap. Am avut niște porții generoase așa de conflicte și de discuții intense și limite pe care nu prea le-am îmbrățișat cu entuziasm, dar le-am acceptat. Dar ăsta e doar începutul, pentru că Marte retrogradează în Leu până pe 24 februarie 2025, o energie care devine în ce în ce mai apăsătoare, mai ales că Marte este guvernatorul Berbecului, acest semn al independenței, al curajului, al impulsului, al pasiunii. Și haideți să ne gândim și la trio de foc care acum pe cer. Berbec, Leu, Săgetător, pentru că aceste semne sunt pasionale, dar și intense, transformaționale. E un incendiu, așa, pentru că Marte este stăpânul Berbecului și îl retrogradează în Leu și atunci ne aduce tensiuni. Ne putem aștepta la o energie mult mai fierbinte acum, pentru că focul este pasiune, este conflict în același timp și să fim sinceri, haideți să ne uităm în jur, pentru că sunt dispute între prieteni, certuri în familie, conversații care parcă explodează de nicăieri. Și de ce toate acestea? Pentru că Jupiter, planeta expansiunii și a adevărului, este retrograd în Gemeni, semnul vorbelor, al ideilor, în paralel Mercur, retrograd în Săgetător, semnul filozofiei, al adevărurilor absolute. Deci e o combinație de energii de foc și de aer care intensifică dezbaterile și uneori transformă totul într-un concurs de cine știe mai mult și cine știe mai bine. Așadar, toată lumea e vocală, toată lumea are o opinie acum în această săptămână și să nu ne mirăm dacă vedem adevăruri spuse cu voce tare în săptămâna aceasta, documente care ies la lumină, situații care provoacă așa răsturnări dramatice, un spectacol adevărat. Dar, da, haideți să vedem, pentru că Marte retrograd în Leu amplifică aceste teme legate de ego, de identitate, de faimă, de scenă. Este despre măști purtate, despre cine suntem cu adevărat, cine sunt cei din jurul nostru cu adevărat, despre cum vrem să strălucim. Dar în retrogradare, strălucirea poate părea mai umbrită, pentru că reflectoarele se transformă în niște oglinzi pentru noi și ne pun față în față cu noi înșine. Și nu uitați că această energie vorbește despre ce urmează în 2025, un an în care energiile se schimbă dramatic. Deci, ce facem? Nu ne panicăm, nu ne izolăm și mai ales nu facem planuri radicale acum. Pentru că e o perioadă fragilă, e un moment astrologic absolut nebunesc, dar fascinant în același timp. Deci, dragii mei, doar inspirația adânc, respirație focul, da? Și stați în liniștea voastră interioară. Pentru că va fi destul așa în jurul nostru haos și atunci e ca o lecție ce vine pentru noi, o pregătire pentru ce urmează. Și ce urmează e că în 2025 este anul marilor schimbări. Se schimbă planetele în toate planetele schimbă zodiile, da? Este ca și cum universul decide acum să întoarcă pagina și să începem un nou capitol cu noi lecții, cu noi ritmuri, cu noi provocări. Pentru că, dragii mei, Saturn și Neptun schimbă foaia, Uranul schimbă foaia, Jupiter, Pluto deja a făcut-o, dar o să pregătesc un video mult mai detaliat și mai complex pentru 2025, pentru că mai ales Pluto deja a făcut această mutare epică în Vărsător și atunci el vine și deja pune bazele unei revoluții sociale și tehnologice, dar și colective. Iar Jupiter din zodia comunicativă a Gemenilor se va duce în rac și atunci va aduce în prim plan tribul, comunitatea, familia, rădăcinile noastre, conexiunile noastre emoționale. Deci aceste schimbări de zodii nu sunt doar mutări astrologice, ci și schimbări de elemente care ne rescriu energia colectivă, da? Pentru că trecem de la pământ la aer și de la apă la foc. Da? Pentru că Saturn și Neptun vor trece din Pești, zodie de apă, în Berbec, zodie de foc. Și atunci vor trece de la emoții la inițiativă. Iar focul ne va împinge să acționăm, să luăm decizii, să punem în mișcare poate niște lucruri pe care le-am proiectat și le-am gândit, da, cu aceste planete în Pești. Deci cumva este despre a ieși din introspecție, din emoție, din simțire și să ieșim și din niște rutine vechi și a ne deschide calea către idei noi, către inițiative noi. Deci este o schimbare foarte importantă în 2025 pentru că
Este ceva rar, ceva extraordinar care se petrece în același an și este un an doar premergătorului 2026, unde zic eu acolo sunt lucruri mult mai puternice și mult mai impactante așa pentru toți noi. Acum haideți să vedem și despre săptămâna aceasta. Venus, care deja a trecut în Vărsător pe 7 decembrie, începe să joace rolul de rebelă, da? Pentru că Vărsătorul este semnul rebelului și a făcut și o conjuncție cu Pluto, dar încă mai simțim această energie, mai ales că va face apoi Venus o opoziție și cu Marte, undeva pe 12-13 decembrie. Pentru că Vărsătorul, fiind semnul progresului, al gândirii libere, al detașării emoționale, Venus acum are curajul să ceară. Dar o face cu calm și rațiune. Ea nu se vrea să sedusă de vorbe și promisiuni, vrea dovezi, fapte, transparență. În schimb, Marte retrogradă în Leu, un semnul opus, este slăbit în ego. Și atunci poate să intre în defensivă, să exagereze importanța unor lucruri, să încerce să demonstreze lucruri fără substanță. Deci aceste energii pot aduce tensiuni în relații, mai ales în cuplurile unde echilibru între parteneri nu a fost găsit. Pentru că Venus în Vărsător își cere libertatea acum, în timp ce Marte retrogradează în Leu și este prins într-o capcană a ego-ului. Încearcă să mențină controlul, iar rezultatul, sigur, certuri, conflicte, dispute, chiar despărțiri, acolo unde legăturile au devenit prea toxice sau manipulatoare. Deci este o dinamică nu doar despre tensiune, dar și despre adevăruri care ies la suprafață. Venus lângă Pluto, da, recent și acum în opoziție cu Marte, va scoate la lumină acele relații care au nevoie de o transformare profundă, fie de vindecare, fie de liberare, iar Mercur retrograd încă mai aduce discuții din trecut, iar Venus va face un sectil cu Mercur retrograd pe 13 decembrie, ceea ce înseamnă că multe discuții din trecut vor reveni din nou pe masă. Teme nerezolvate, cuvinte nerostite sau neînțelese, conflicte îngropate, totul pare acum să revină înapoi pentru a fi clarificat. Deci e un moment foarte bun pentru a comunica deschis, pentru a discuta despre ce s-a întâmplat ieri, acum 5 luni, acum un an, 10 ani, nu știu, Mercur retrograd în Săgetător, ne încă întoarce în timp, da? Încă ne oferă șansa să mai încheiem capitole care au rămas deschise. Iar nu uitați, dragii mei, că axa destinului e pe ultima 100 de metri, axa destinului Berbec-Balanță, care a fost pe cer din iulie și încă este din iulie 2023 până la sfârșit de ianuarie, este o axă profund relațională, care din iulie 2023 aduce provocări majore în cupluri, în parteneriate, pentru că nodul nord în Berbec ne-a provocat să ne spunem adevărul, să ne recunoaștem valoarea, să ne regăsim curajul de a alege în ce mai bine pentru noi. Iar acum, pe final de an, mai sunt câteva teste de trecut pentru fiecare. Și atunci ce să facem acum? Să comunicăm. Venus în sextil cu Mercur în această săptămână vă invită să vă deschideți, să comunicați. Spuneți ce vă pasă, ce n-a fost clarificat, ce vă deranjează. E momentul să scoateți totul la iveală, la lumină, chiar dacă vine din trecutul îndepărtat. Și atenție la ego. Marte retrograd în Leu poate să inflameze orgolile. Dar cumva nu e o luptă doar pentru cine are dreptate. E despre și găsirea unui consens, unui echilibru, unui compromis, da? Și atunci îmbrățișați schimbările care vin. Pentru că relațiile acele, care și-au încheiat parcursul și destinul, pot să ajungă la final, chiar dacă este dureros, poate să fie o eliberare necesară pentru a merge mai departe. Haideți să vedem și care este horoscopul pentru fiecare zodie în parte. Dragi berbeci, ascendent în berbec, voi vă întoarceți în trecut, așa, vă analizați relațiile, cariera, finanțele, chiar pe voi înșivă, pentru că guvernatorul vostru, Marte, este retrograd în Leu și atunci Universul vă cere să vă puneți întrebări. Cine sunteți, ce vreți să fiți, ce nu mai sunteți dispuși să fiți, să acceptați, ce aveți de făcut pentru a merge mai departe acum. Iar Marte retrograd în Leu este cu tensiuni, cu introspecție, cu reevaluarea direcției. Deci e o săptămână mai tensionată pentru voi și chiar până în februarie, da, martie, pentru că stăpânul vostru este slăbit, este în retrogradare și vă poate aduce letargie, dezamăgire sau chiar frustrare. Este ca și cum energia voastră acum de a merge înainte și de a demara lucruri va încetini, e pe pauză și vă forțează să priviți un pic înapoi, chiar în oglindă. Să analizați ce a funcționat în trecut, ce n-a funcționat, relații, job, planuri personale. Pentru că dacă simțiți frustrare acum sau anxietate, nu vă lăsați prinși în capcana auto-învinovățirii. Sunteți un semn al curajului, al noilor începuturi. Dacă simțiți că ceva nu funcționează,
trasați o nouă strategie, mergeți înainte, ridicați-vă, scuturați-vă de praf și puneți-vă din nou în mișcare. Pentru că Mercur retrograd încă este pe casa a nouă, da, la voi, și atunci încă este o retrospectivă, o învățare, vă pune pe gânduri despre credințele voastre, filozofia voastră de viață, planurile voastre mari, ce le-ați avut pentru 2024. Poate nu au fost îndeplinite toate. Deci e un moment de analiză, așa, în retrospecție, ce ați vrut să faceți, ce v-a oprit. E încă o săptămână ce vă invită să vă regândiți strategia, să învățați din greșeli, mai degrabă decât să vă învinovățiți că n-ați reușit ceva. Iar Venus în Vărsător este pe casa viziunii, pe casa prietenilor, pe casa idealurilor. Deci acum vă concentrați pe ceea ce vă doriți cu adevărat de la viitor. Pentru că Venus vă inspiră să visați îndrăzneți, să vă conectați cu oameni care visează la fel ca voi, dar în același timp, atenție că face o poziție cu Marte, retrograd din casa iubirii, și atunci aduce în prim plan un conflict între dorințele voastre personale și nevoia de validare socială. Deci e o dinamică care vă cere să vă întoarceți la voi înși vă, să vă decideți ce e important, să impresionați pe alții sau să vă urmați voi autenticitatea și bucuria adevărată. Încă sunteți iarăși într-o fază de vindecare a unor frici, a unor anxietăți, pentru că Saturn și Neptun se află acolo pe casa subconștientului încă și atunci se mai pot amplifica niște frici, niște griji, niște anxietăți. E un moment în care ar fi bine să faceți un bilanț emoțional, rănile trecutului, ce vă ține pe loc. Nu e timpul pentru comparații cu alții, că alții sunt bine și voi nu. Doar să vă gândiți ce puteți să schimbați, ce aveți de încheiat, să vă eliberați de această povară a nesiguranțelor. Avem și o lună plină în Gemeni pe 15 și care vă aduce claritate. Da? Aici e foarte frumos pentru că luna plină de pe 15 decembrie vă activează sectorul gândurilor, al comunicării, al ideilor, al proiectelor. Ce ați făcut în ultimele 6 luni? Deci e un moment bun să vă întrebați cât m-am implicat corect în ceea ce mi-am dorit. Am acționat suficient? Dacă răspunsul este da, poate aveți nevoie doar de ajustarea strategiei, dar dacă răspunsul este nu, e momentul să vă reactivați energia și să faceți planuri noi. Haideți să vedem și Taur, ascendent în Taur. Dragi Taur, guvernatoarea voastră Venus este în Vărsător și face aspecte puternice cu alte planete, Pluto și Marte. E o perioadă de transformare profundă pe plan profesional, dar și personal, dar cred că și o introspecție financiară acolo sau emoțională, pentru că Venus a făcut recent această conjuncție cu Pluto și a adus sau aduce încă momente de transformare sau de claritate în ceea ce privește direcția voastră profesională. Pentru că Pluto în acest sector al carierei vă cere să vă asumați puterea, să renunțați la fricile legate de succes sau să lăsați în urmă ceea ce nu vă mai definește. Deci e un moment foarte bun să vă puneți întrebarea. Cine sunt eu în ochii lumii? Cine vreau să fiu în ochii lumii? Cum vreau să-mi las amprenta? Pentru că pe 13 decembrie Venus formează o poziție tensionată cu Marte retrograde pe casa familiei și va aduce în prim plan un conflict între viața profesională și cea personală. Poate simțiți că trebuie să faceți un compromis între familie și carieră sau să gestionați tensiunile domestice, dacă ele vă împiedică să vă concentrați pe succesul vostru. Pentru că Marte retrograd din casa familiei amplică frustrările legate de locuință, de familie, de membrii familiei, relații din trecut, care încă poate vă afectează echilibrul emoțional. Iar Mercur, care încă este retrograd în casa 8-a, scoate la suprafață teme legate de bani, datorii, taxe, impozite, nu știu, resursele partenerului. Deci e posibil să revină încă în discuție o situație financiară din trecut sau să simțiți nevoia să renegociați niște limite emoționale în relațiile voastre. Și aveți o oportunitate să clarificați aceste aspecte în această săptămână, cu armonie, cu discuții calme, să vedeți ce e acolo problematică legată de încredere, da, în cuplu. Dar nu luați decizii financiare majore în această perioadă, doar folosiți această energie pentru a vă pune în ordine gândurile, planurile, strategiile noi, reflectați la relațiile voastre, întrebați-vă ce mai are sens să păstrați, ce este timpul să eliberați, pentru că Marte retrograd în Leu din sectorul familiei și al rădăcinilor poate să aducă conflicte nerezolvate înapoi la suprafață. Da? Deci e o energie ce se simte mai puternică acum, mai ales că face o poziție cu Venus pe 13 decembrie, când e posibil să vă simțiți că trebuie să împăcați și capra și varza. Și familia și cariera. Deci un moment de curățenie emoțională, dar și de maturizare. Poate fi vorba și despre un conflict cu un membru al familiei sau despre conștientizarea unui tipar emoțional care vă ține pe loc, pentru că
Marte retrograd pe acest sector vă cere să vă reevaluați relațiile cu trecutul, cu transgeneraționalul, cu rădăcinile, cu neamul, ce resentimente există. Reconstruiți acolo stabilitatea emoțională. Gemeni și ascendent în Gemeni. Această săptămână vine cu energii complexe pentru voi și sunteți în centrul atenției, că încă l-aveți pe Jupiter în zodia voastră, pe prima casă. Avem și o lună plină în Gemeni pe 15 decembrie, deci vă simțiți așa mai vocali, acum mai expresivi, dar poate și mai bizar, poate, pentru unii, pentru că Universul vine și vă provoacă să vă redefiniți, să vă întrebați cine sunteți și există niște tranzite tensionate aici, care pot să aducă aceste momente de introspecție, de ajustare. Pentru că Jupiter încă pe prima casă vă întrebați cine sunt eu acum. Pentru că Jupiter vă amplifică acum personalitatea, energia, pune accent pe creșterea voastră personală. Totuși, există o opoziție a lui Jupiter cu Mercur și Soare din Săgetător de pe casa relațiilor și atunci încă sunt aduse în prim plan tensiuni în relații. Vă simțiți provocați sau vă apărați ideile, dar este o energie care vă cere să ascultați totuși punctul de vedere al celorlalți. Pentru că Jupiter face un careu și cu Saturn, da? De pe casa carierei și atunci este și o tensiune aici în imaginea publică a carierei. Vă întrebați dacă energia voastră este alineată cu aspirațiile voastre, vă încurajează să vă regândiți la strategiile și la responsabilitățile voastre. Iar cu această activare puternică a primei case, s-ar putea să vă simțiți mult mai impulsivi sau să reacționați diferit față de ceea ce faceți de obicei, pentru că Jupiter amplifică, el ce găsește amplifică și atunci vă amplifică expresivitatea, însă vă face să vă gândiți și la ceea ce spuneți înainte. Deci întrebați-vă ce transmiteți, care este mesajul vostru. Da? Pentru că aici e frumos că Venus din casa noua, din casa studiilor și a filozofiei, continuă să vă inspire, să explorați idei noi, să ieșiți din tipare. Totuși, opoziția ei cu Marte, de pe casa a treia, de pe 13 decembrie, poate să aducă conflicte legate de ideile voastre, de credințele voastre, de ceea ce vreți să transmiteți între voi, cu prieteni, cu colegi, poate apar viziuni diferite. Pentru că Mercur în Săgetător retrograd pe casa a șaptea, poate încă să aducă teme nerezolvate din trecut. Sigur că face un sextil frumos cu Venus, atunci se creează și oportunități pentru clarificări. Puteți să reluați discuții vechi, renegociați limite în relații, fiți atenți totuși la modul în care comunicați. Pentru că luna plină din Gemeni luminează casa voastră, casa personalității, vă oferă o oglindă. E momentul să reflectați la ce ați realizat în ultimele 6 luni, să vedeți unde ați ajuns, dacă mai sunt nevoie de ajustări. Pentru că luna plină vine ca un reflector și aduce o claritate în privința identității voastre, în privința modului în care vă arătați, cum sunteți percepuți de ceilalți. Deci întrebați-vă cât de autentic sunteți în relațiile voastre, ce pași trebuie să faceți pentru a deveni cea mai bună versiune a voastră. Da? Pentru Rac și ascendent în Rac. Dragi Raci, pentru voi e o săptămână care vă provoacă și pe voi, sigur că aici ai mult despre introspecție la voi, să vă uitați adânc în interiorul vostru, să vedeți energia voastră, nevoile voastre personale, relațiile cu ceilalți, dar și securitatea financiară. Venus în Vărsător poate să aducă transformare și eliberare financiară pentru că vă traversează acest sector al resurselor comune, al intimității, dar și al transformărilor profunde. Și după conjuncția sa cu Pluto, încă este o energie foarte intensă, revelatoare, poate să scoată la suprafață nesiguranțe legate de bani, datorii, investiții sau ceva legat de intimitatea în cuplu. Pentru că Venus vă inspiră acum să vă detașați de dependențele financiare sau emoționale, să vă regândiți strategiile. Și formând o opoziție cu Marte săptămâna aceasta, poate să scoată la suprafață conflicte legate de bani în cuplu, în relațiile personale sau în colaborările de afaceri. Pentru că și Marte retrogradează pe casa valorilor personale și vă întreabă ce fac cu resursele mele, cum îmi protejez resursele, valorile, cum negociez mai bine pentru ceea ce merit cu adevărat. Iar Mercur retrograd în casa a șasea vă invită încă să reflectați asupra muncii, stilului în care munciți, sănătății și pot să vină clarificări ale acestor probleme, da? Legate de colaborări, de munca voastră, cum vă organizați viața de zi cu zi, iar Jupiter, care este activ pe casa a 12-a, pe casa subconștientului, vă deschide așa o portiță să vă uitați către trecut, să vedeți ce griji
nefondate aveți, ce anxietăți. Deci încă mai sunt acolo tensiuni legate de obiceiurile voastre zilnice, de echilibrul dintre muncă și odihnă și pot să aducă tot felul de provocări această săptămână pe planurile voastre de viitor, pe strategiile voastre legate de cum să ajungeți la scopul vostru. Deci e un moment să vă întrebați dacă direcția în care voi pășiți este aliniată cu cine sunteți acum. Iar luna plină în Gemeni de pe 15 decembrie va aduce și ea claritate emoțională, pentru că vă luminează casa a 12-a. Și atunci vă oferă revelații importante, da, despre subconștientul vostru. E un moment în care introspectați, în care vă înțelegeți rănile emoționale sau, mă scuzați, ce aveți de vindecat? Ce obiceiuri din trecut trebuie să lăsate în urmă? Deci întrebările pentru voi sunt ce frici sau emoții din trecut vă țin pe loc? Ce trebuie să eliberați pentru a face loc unei noi energii? Pentru că Marte retrograd vă activează casa valorilor, casa resurselor, casa încrederii, a stimei de sine și a banilor. Și atunci e un transit care aduce frustrări legate de bani, de încrederea în sine, de valori și făcând o poziție cu Venus în casa resurselor la comun, vă aduce o șansă să vă regândiți strategiile financiare, da? Pentru a crea mult mai multă independență. Pentru că luna plină în Gemeni vă invită acum să reflectați la trecut, să vedeți ce vă mai servește, iar Jupiter pe casa a 12 vă oferă sprijin aici, da? Dragi lei și ascendent în leu, o săptămână cu voi în centrul atenției. Marte, guvernatorul berbecului, este retrograd chiar în semnul vostru, iar energia voastră, de obicei puternică, hotărâtă, acum este încetinită. Pot să apară tot felul de tensiuni aici, da, relaționale, profesionale, totuși o perioadă de introspecție, pentru că Marte retrograd în leu întreabă cine sunt eu acum. Da, este pe prima casă și atunci vă puteți întreba cine sunteți cu adevărat, ce imagine proiectați, cât de autentici sunteți, iar nivelul vostru de obișnuit va fi mai redus, deci veți fi mai frustrați, nu veți avea motivație ca de obicei. Deci o perioadă care vă forțează să puneți frână, să vă reevaluați strategiile. Iar opoziția dintre Marte și Venus va activa casa parteneriatelor, va aduce tensiune în relațiile personale și cele profesionale. Atenție la ciocniri de ego, pentru că va fi nevoia ca voi să controlați și vor deveni evidente lucrurile astea. Iar Venus va aduce un focus și pe parteneriatele voastre, pentru că Venus cu Pluto amplifică această nevoie de transformare. Vă încurajează să găsiți un echilibru mult mai sănătos între voi și ceilalți. Deci e posibil să simțiți nevoia de mai multă libertate sau să vă reevaluați rolul pe care îl aveți în relațiile voastre. Pentru că această opoziție scoate în evidență diferențele voastre de opinie. Și Mercur retrograd pe casa iubirii aduce și o energie care vă întoarce către trecut, mai ales în domenii ce ține creativitate, iubire, relații cu copiii. Deci reanalizați proiecte vechi, iubiri vechi, conversații vechi legate de relațiile voastre amoroase, dar le puteți clarifica acum, pentru că e un moment bun în această săptămână să reevaluați ce vă aduce bucurie cu adevărat, cum să vă exprimați mai autentic, pentru că îl aveți pe Jupiter, care pe casa 11-a aduce expansiune către viitor, da? Dar încă sunt aici tensiuni, încă nu știți cum să le găsiți, cum să formați, cu cine să formați o alianță. Iar luna plină de pe 15 decembrie aduce în prim plan viziunile voastre legate de viitor, să vă găsiți rolul vostru într-o comunitate. E un moment de conștientizare care vă oferă ocazia să evoluați cum funcționați, ce trebuie ajustat în planurile voastre de viitor. Pentru că luna plină vă întreabă acum dacă sunteți aliniați cu scopurile voastre. Ce obiective v-ați setat acum 6 luni? Unde sunteți ca și progres? Ce a funcționat? Ce trebuie regândit? Care sunt aspirațiile voastre actuale? Sunt ele în concordanță cu cine sunteți voi acum? Sunteți în grupul potrivit? Conectați cu oamenii potriviți? Vedeți aici ce frâne aveți, da? Ca să faceți schimbările necesare. Pentru Fecioare și ascendent în Fecioare e o săptămână cu un mix de energii și pentru voi, desigur, iar domeniile activate sunt cariera, relațiile, familia și sănătatea. Luna plină de pe casa carierei, iar cu Jupiter activ aici, accentuează teme legate de statutul public, succes, dar face opoziție, da, cu Mercur și cu Soare și atunci vă invită să vă regăsiți echilibru între viața personală și cea profesională, pentru că luna plină e un moment de vizibilitate aici. Pe 15 decembrie vă luminează casa succesului, a reputației, a scopurilor profesionale. E un moment de apogeu pentru voi, de conștientizare, dacă munca voastră din ultimele 6 luni a adus succes, da? Deci sunteți mulțumiți de direcția în care merge cariera voastră. Sunteți aliniați cu imaginea pe care o proiectați în lume. Ce schimbări mai trebuie să faceți să vă atingeți obiectivele? Pentru că luna plină poate aduce recunoaștere
sau, dimpotrivă, o nevoie urgentă de a schimba direcția. Deci, clarificări legate de rolul vostru profesional sau de relația cu superiorii, pentru că Jupiter va duce expansiune acum, da? Până la anul. Fiți atenți aici în ce investiți, pentru că e un moment de apogeu, e un moment de progres, da? Extraordinar pentru voi. Dar atenție că se pot crea acum tensiuni în relațiile profesionale sau în colaborările voastre importante și este esențial să clarificați ce așteptări aveți voi, ce așteptări au ceilalți de la voi, căutați echilibru. Și vedeți și cu Mercur, care vă îndeamnă și el să reflectați asupra familiei, rădăcinilor, al spațiului vostru personal, ce situații nerezolvate mai sunt legate de casă, de familie, pentru că e o săptămână în care se formează un cadru favorabil pentru discuții clare și constructive în familie, cu membrii familiei, să abordați acele lucruri cu răbdare, cu empatie. Și atenție și la muncă și la sănătate. Venus pune accent, da, pe rutina zilnică, cum vă îngrijiți, cum munciți. Văd aici niște transformări profunde a modului în care voi acționați în aceste domenii și pot să iasă la suprafață poate tensiuni legate de sănătate sau stres acumulat, poate să fie o energie latentă aici care vă influențează foarte mult subconștientul, anxietatea, o stare de oboseală, iar Marte retrograd în Leu activează casa a 12, o zonă a subconștientului, a vindecării interioare, fiind guvernatorul casei comunicării și a învățării și a transformării, vă îndeamnă să vă analizați acum ce tensiuni latente există, ce probleme nerezolvate sunt. Pentru că vor fi frustrări, vor fi somatizări, va fi o nevoie să vă retrageți, dar dacă vă retrageți, încercați să lucrați cu voi. Ce vă ține pe loc? Da? Deci introspectați, meditați, ascultați semnele corpului, folosiți această perioadă pentru a închide capitole vechi, să planificați un viitor mult mai aliniat cu voi în 2025, da? Deci asta este sfatul pentru voi, dragi fecioare. Dragi balanțe și ascendent în balanță, e o săptămână cu combinații interesante de energie aici pentru voi. Luna plină din Gemeni activează acest sector al filozofiei de viață, al credințelor, al planurilor legate de viitor, extinderea orizonturilor, perspective noi, iar și cu Jupiter activ aici pe această casă, care inflamează, da? Aduce nevoia asta de călătorii, de expansiune, de cunoaștere, dar face opoziție cu Soarele și cu Mercur retrograd din Săgetător încă de pe casa ideilor, de pe casa a treia. Zic că se deschide un dialog aici între ceea ce știți și ceea ce vreți să știți, ceea ce cunoașteți deja și ceea ce vreți să învățați sau să descoperiți. Totodată, Venus, guvernatoarea voastră, a făcut ingresul în Vărsător și a făcut o conjuncție importantă cu Pluto și face și o opoziție cu Marte retrograd, de pe casa viziunii, de pe casa viitorului, de pe casa aspirațiilor voastre legate de viitor. Și atunci e nevoie să vă clarificați aici ce faceți pentru a avea un viitor mult mai împlinit. Luna plină din Gemeni aduce oportunități de învățare, de clarificare, da? Avem o lună plină în Gemeni pe 15 decembrie și ea va străluci în acest sector al studiilor, al filozofiei voastre de viață, al planurilor legate de viitor, perspectivele înalte, da? Asupra vieții, e sectorul spiritualității. Deci foarte mulți dintre voi vă veți întreba dacă mai aveți nevoie să mai învățați ceva, să mai urmați vreun studiu, vreo școală, ce direcție vreți să urmați mai departe sau ce ați explorat, ce ați învățat în ultimele 6 luni și ce mai e nevoie să mai aprofundați, unde și în ce direcție să vă mai extindeți orizontul. Deci luna plină, dragii mei, poate să aducă aici finalizări legate de un proiect educațional, de un studiu, de o călătorie importantă, da? Sau o revelație. O schimbare aici de perspectivă, de credință, de filozofie, să aveți o perspectivă mult mai amplă asupra vieții și asupra viitorului vostru. Iar Jupiter, care și el este pe casa a noua în harta voastră, acest sector al credințelor și al tot ce înseamnă expansiune, să știți că vă aduce provocări să vă extindeți, să cunoașteți mai mult, vă aduce oportunități de creștere, vă aduce oportunități de studiu, dar în opoziție cu Mercur în Săgetător și cu Soarele din Săgetător, aici pot să apară tot felul de conflicte între credințele voastre și credințele celorlalți. Între ce zice mama, ce zice tata, ce ziceți voi, între ce zice iubita, iubitul și ce credeți voi. Deci e o săptămână în care e posibil să vină așa cu dificultăți pe claritate, în gânduri, în idei, în ceea ce vreți să faceți mai departe, dar e important să rămâneți deschiși la
speranțe la viitor, la viziuni noi, la ceea ce vreți să faceți mai departe, să o faceți cu curaj, indiferent de ce zic ceilalți. Iar pentru că există și un careu între Jupiter și Saturn încă, da, care se desfășoară, Saturn de pe casa muncii și a rutinei și a disciplinei și a organizării și a sănătății, aici pot să apară tot felul de responsabilități la muncă sau în viața de zi cu zi care interferează cu dorințele voastre, cu aspirațiile voastre de zi cu zi. Deci e timpul să vă puneți așa ordine în viața de zi cu zi, în muncă și să vă planificați rutina și pașii de zi cu zi cu mult mai multă seriozitate și cumva să evitați să vă epuizați, da? Pentru că foarte mulți dintre voi acum pot să se simtă letargiți și epuizați și să puteți să faceți aici niște decizii benefice pentru sănătatea voastră. Iar Venus, care este pe sectorul iubirii, pe sectorul creativității, pe sectorul copiilor, care este și guvernatoarea voastră, aduce aici un accent pe plăceri, pe bucurie, pe distracție, pe romantism, pe relații, chiar pe nevoia voastră să vă exprimați mai bine sau să fiți mai vocali. Dar totuși, atenție, pentru că Venus face o poziție cu Marte retrograd în această săptămână și încă formează o conjuncție cu Pluto și atunci pot să apară tensiuni, poate în cercurile de prieteni, în grupuri, cu colegii, poate e ceva acolo care apare și trebuie să vă exprimați mult mai clar, să vă mențineți punctul de vedere, să fiți fermi și decisivi. Deci o dinamică între casa autoexprimării, da, a identității voastre și ceilalți. Deci echilibrați aici viziunea voastră, dorințele voastre cu aspirațiile comune sau a celor prieteni sau grupuri din care voi faceți parte. Iar Marte retrograd pe casa viziunii, a viitorului, a speranțelor, a grupurilor din care faceți parte, vă va provoca până în februarie, martie, chiar să vă gândiți la grupurile din care faceți parte, cine vă e prieten, cine nu vă e prieten, care sunt rețelele voastre sociale, care sunt grupurile din care faceți parte, mai sunt ele benefice vouă, creșterii voastre, chiar legat de o viziune pe care o aveți, sau un scop pe care l-ați avut și nu mai rezonează cu voi. Nu vă fie frică să reconstruiți aici idealuri, scopuri, viziuni, pentru că Marte asta va reconstrui pentru voi până în martie 2025. Deci întrebați-vă acum ce relații merită păstrate, ce relații vă susțin cu adevărat, ce prieteni sau colaboratori sunt acolo pentru voi. Vedeți ce aspirații de viitor aveți, așa cum am zis, faceți ajustări, schimbări de strategie, pentru că Marte retrograd poate să aducă frustrări aici. Și dacă apar frustrări legate de planurile voastre de viitor sau de apartenența la un grup, e ok, înseamnă că ceva trebuie ajustat, trebuie reconstruit, nu se întâmplă nicio tragedie, da? Doar păstrați-vă aici diplomația, zic eu, în grupurile din care faceți parte, pentru că puteți fi provocați, da? Puteți fi provocați de anumite persoane și să iasă scântei. Iar pentru că Mercur este încă până pe 15 decembrie retrograd pe casa comunicării și a studiilor, încă vă invită să vă reevaluați modul în care comunicați, să vă exprimați ideile. Ce idei aveți? Poate vă puteți întoarce la niște studii, iarăși, da? Adică, sau să clarificați relații cu rude, cu frații, să vă schimbați perspectiva asupra acestor relații. Deci încă Mercur recalibrează acest sector al rudelor, al fraților, al comunicării, al perspectivei, da, asupra unor situații. Și zic eu că vă aduce săptămâna aceasta clarificări și poate chiar tensiuni la suprafață, dar aceste tensiuni vin cu un scop clar să fiți mai sinceri, să comunicați mai deschis, mai ales în relațiile voastre romantice. Scorpion și ascendent în Scorpion e o săptămână cu agitație și pentru voi, cu provocări, pentru că Marte, care vă guvernează și pe voi, este retrograd în Leu și atunci vi se transformă viața și vouă din temelii. Luna plină din Gemeni, care este chiar pe casa 8-a, acest sector al resurselor la comun, al intimității, al vulnerabilității, aduce nevoia să vă clarificați relațiile financiare, relațiile emoționale, iar Marte în Leu, care este în opoziție cu Venus, cere să vă găsiți echilibru între carieră și viața personală. Iar luna plină din Gemeni
de pe 15 decembrie, activează și acel sector al banilor împărțiți cu alții, credite, moșteniri, investiții, dar și atașamente emoționale, intimitate. Deci un moment care poate să ajungă la apogeu. Poate rezolvați o problemă financiară, poate și dintr-o situație emoțională complicată sau poate înțelegeți mai bine ce trebuie să lăsați în urmă pentru a merge mai departe. Deci este o energie a unei luni pline care vă încurajează să vă introspectați mai mult în relații, în finanțe, în viața voastră emoțională. E timpul să lăsați în urmă ce nu mai funcționează. Și vor apărea oportunități aici, da? Dar și tensiuni de creștere în domeniul ăsta, al banilor, al resurselor, al relațiilor, dar Mercur retrograd încă vă analizează sau vă cere să vă analizați încă ce împărțiți cu ceilalți, valorile voastre, limite clare în parteneriatele financiare, să vă renegociați termeni care să vă avantajeze mai mult. Dar poate fi vorba și de responsabilități în relațiile romantice sau în proiectele creative pe care le aveți, care necesită un echilibru mult mai bun și să fiți mult mai dispus să investiți, pentru că Marte vă retrogradează pe zona carierei până în martie. Și asta înseamnă că Universul vă cere să faceți un pas înapoi, să vă întrebați dacă sunteți pe direcția potrivită, da? Dacă ați investit ce trebuie, dacă sunteți încă entuziasmați de ce faceți sau apare frustrare, apare letargie, poate nevoie să schimbați strategia, pentru că pot să apară chiar tensiune aici la muncă, da? Și să aveți impresia că nu dați suficient sau nu sunteți valorificați suficient și atunci e bine să trageți linie și să vedeți ce faceți. Iar Venus, care intra pe casa familiei și a locuinței, vă aduce nevoia să petreceți mai mult timp cu familia, cu cei dragi, să vă decorați frumos casa. Deci sunt aici niște priorități și niște decizii importante legate de familie, de locuință, de a înfrumuseța spațiul, dar și despre gestionarea banilor cu prudență, pentru că Mercur retrogradează pe casa banilor și atunci e nevoie să vedeți cum vă investiți banii, energia, ce funcționează în avantajul vostru. Pentru Săgetător și ascendent în Săgetător e o săptămână în care încă l-avem pe Mercur retrograd în semnul vostru, dar sunt și provocări ce vă face să vă gândiți serios la relațiile voastre romantice, profesionale, pentru că aveți o lună plină în Gemeni pe acest sector al parteneriatelor importante, al parteneriatelor romantice, de business, care poate să vă aducă la suprafață întrebări. Ce ați făcut în ultimele 6 luni? Ce relații mai pot sau merită să fie păstrate? Vă cam pune pe gânduri luna asta plină în sectorul relațiilor și vă aduce așa reflectorul asupra unor relații în care vă gândiți dacă mai merită să vă împărțiți energia, da, sau să vă gândiți dacă trebuie să faceți un pas înapoi, să vă gândiți, pentru că Mercur încă retrogradează pe prima casă și atunci mai stați puțin, mai gândiți-vă înainte să trageți niște concluzii. Iar această lună plină în Gemeni, așa cum vă ziceam, vine și zice, hai să vedem ce relații pe bune există în viața mea. Pentru că duminică, da, pe 15 decembrie, această lună plină vine și scoate la suprafață ceea ce n-a fost spus, ceea ce a fost evitat, ceea ce a fost băgat sub preș. Acum ele vor ieși la suprafață pentru că întotdeauna la lună plină este un reflector care se pune acolo și atunci fie că e vorba de partenerul de viață, un prieten drag, un colaborator. Acum adevărul nu mai poate fi evitat. Și ce înseamnă asta pentru voi? Poate vă dați seama că un partener este perfect pentru voi sau, dimpotrivă, e timpul să încheiați acest parteneriat, poate aveți o discuție clară, da? Matură cu o persoană importantă și să comunicați ce vă doriți fiecare cu adevărat unul de la celălalt, pentru că dacă ați avut o perioadă tensionată, acum e momentul să vedeți cum puteți să reparați lucrurile. Pentru că luna plină aduce o încheiere de capitol, asta înseamnă lună plină, încheiem un capitol. Iar fiind pe sectorul parteneriatelor, poate să aducă încheierea unui parteneriat care nu mai funcționează sau, dimpotrivă, să treceți la un nou nivel cu un alt parteneriat sau să vă dați seama că e nevoie să vindecați, pentru că Jupiter este încă pe acest sector și vă dă un boost. El este retrograd încă, dar va aduce oportunitatea să vă clădiți o relație importantă. Însă opoziția cu Soare și cu Mercur vă provoacă să vă întrebați cine sunt eu în aceste relații, ce vreau eu de fapt de la partener, ce vrea partenerul de la mine. Pentru că dacă simțiți că ați pus prea mult accent pe ceilalți și v-ați lăsat voi pe ultimul loc, acum e momentul să schimbați balanța. Pentru că Mercur, care
este retrogradă încă în semnul vostru, va aduce încă la suprafață întrebări legate de personalitatea voastră, identitatea voastră, cum sunteți în relație cu ceilalți. Dar cred că pot să apară de la suprafață și tensiuni legate de familie sau responsabilități de acasă. Poate aveți impresia că nu vă mai rămâne timp pentru voi și atunci sfatul meu este că nu trebuie să rezolvați totul dintr-o dată sau totul săptămâna aceasta, doar luați-vă timp să vă concentrați pe ce este cu adevărat important pentru voi. Pentru că totuși încă sunteți într-o reevaluare majoră, da? Totală chiar. Pentru că Mercur până pe 15 decembrie, acum pe ultima 100 de metri, vă cheamă să vă analizați ce spuneți, cum sunteți, câtă grijă aveți de voi, de imaginea voastră, discuții vechi legate de voi, idei sau planuri vechi pe care le-ați lăsat baltă încă, apar la suprafață. Iar Mercur și Venus au acest sectil frumos, da? La începutul săptămânii și atunci vă aduce șansa să clarificați neînțelegeri cu partenerii, să fiți mai relaxați sau să aveți o discuție mai relaxată, să nu vă mai lăsați conduși de ego și de impulsivitate. Da? Pentru că Venus trece pe sectorul comunicării, este deja pe sectorul comunicării de pe 7 decembrie și atunci comunicarea devine cheia acestei perioade. Venus vine și vă ajută să vă găsiți echilibrul în discuții, însă atenție că face o poziție cu Marte, da, pe 13 decembrie și atunci va scoate poate la suprafață niște tensiuni, mai ales dacă aveți păreri diferite cu ceilalți. Deci, dacă simțiți că o discuție se aprinde, se încinge acolo, faceți un pas înapoi, respirați și încercați să vedeți imaginea de ansamblu. Sau dimpotrivă, dacă simțiți că acum aveți voce și putere să vă exprimați punctul de vedere, faceți-o, pentru că ajută și asta. Venus este învărsător și cere libertate și cere independență și cere progres în viața voastră. Acum, Marte retrograd pe casa studiilor, pe casa străinătății și a planurilor voastre, da, cumva perspectivei legate de viitor, vine și vă îndeamnă să reflectați la convingeri, la credințe, la ceea ce credeți că e important pentru voi, pentru că poate aveți senzația că acum lucrurile nu mai avansează așa cum ați vrut până acum sau că ați ajuns așa într-un punct mort, că sunteți blocați în ceea ce vreți să faceți mai departe. Și atunci Marte vine și zice, ia o pauză. Voi recalibra totul pentru tine până în martie. Îți voi schimba aici principiile, viziunea, perspectivele tale legate de ceea ce ai de făcut. Deci, analizați-vă relațiile, cine merită să rămână în viața voastră, cine vreți să fie în viața voastră, cu cine sunteți aliniați, cu cine nu mai vreți să fiți aliniați. Ascultați-vă mai mult, ascultați pe alții mai mult, pentru că Mercur retrograd în semnul vostru încă spune, da, să nu vorbiți doar așa de dragul de a vorbi. Fiți atenți și la ce spun ceilalți. Și fiți răbdători. Fiți răbdători, fiți diplomați, pentru că Marte retrograd vă cere să nu grăbiți lucrurile. Să aveți răbdare, să ajustați aici direcția până în martie asupra perspectivelor voastre, da? Asupra ceea ce vreți să faceți. Unui studiu, un job nou, o relație nouă, e cumva vine și zice, stai un pic, că ceea ce ai gândit tu până acum legat de cât de clar era orizontul pentru tine și cât de mare era lumea asta, nu e chiar așa și trebuie să punem frână, să recalibrăm. Bun, pentru Capricorn și ascendent în Capricorn. Dragi Capricorn, pentru voi această săptămână vă provoacă să vă găsiți un echilibru între muncă, viața profesională și liniștea voastră interioară. Pentru că luna plină din Gemeni, care vă luminează casa rutinei, a muncii, a sănătății, a organizării, vine și pune un semnal de alarmă acolo. Sunteți mulțumiți de felul în care voi vă organizați viața. Sunteți mulțumiți de felul în care munciți. Aveți grijă de sănătatea voastră suficient. E o rutină sănătoasă. Muncim, dar ne mai și odihnim, mai și mergem la un spa sau la un masaj, adică aduce aceste lucruri în discuție pentru voi. Iar sigur că nici pentru voi nu lipsesc tensiunile, încă l-avem pe Mercur retrograd până duminică, Marte este retrograd în Leu de pe 7 până la final de martie și atunci toate aceste energii retrograde vă pun față în față cu fricile voastre cele mai ascunse. Și avem și o lună plină în Gemeni pe 15 decembrie, iar aici luna plină din Gemeni vă întreabă cât de bine vă descurcați cu rutina,
cu munca. Echilibru între muncă și viața personală, pentru că pe 15 decembrie luminează acest sector, da? Al vieții de zi cu zi. Rutină, sănătate, obiceiuri, felul în care vă organizați sau cumva vine luna asta plină și vă întreabă dacă e scăpat de sub control acest domeniu al vieții voastre. Deci în momentul să decideți ce faceți, ce ajustări faceți aici. E timpul să scăpați de obiceiuri nesănătoase, vicii, alimente nesănătoase, diete nesănătoase. Da? E nevoie să vă gândiți dacă sunteți satisfăcuți cu sănătatea voastră, cum vă îngrijiți corpul, mintea, psihicul. E nevoie să învățați acum poate să delegați unele sarcini la muncă sau acasă, da? Să setați acolo niște limite mai clare. Nu luați totul voi în cârcă și nu duceți voi totul mai departe. Știu că sunteți Capricorn și vă place munca, dar cred că luna plină din Gemeni vine și zice mai ia o pauză, mai pune o frână acolo, mai lasă și pe alții și fii mai atent la sănătatea ta. Pentru că Jupiter pe acest sector al sănătății, al muncii, al proiectelor, cred că v-a adus mai multă muncă, din mai cel puțin. El amplifică aici, aduce mai multă atenție pe aceste teme. Însă, pentru că acum este în opoziție cu Soare, cu Mercur retrograd în Săgetător de pe casa a 12, aduce o luptă interioară aici. Ce vă ține pe loc să evoluați, să vă simțiți mai bine, mai satisfăcuți? Ce obicei mental nu vă mai servește? Ce frică e acolo și vă blochează să faceți schimbarea la muncă sau în viața personală, să fiți mai satisfăcuți, mai fericiți cu voi? Iar Jupiter face un careu, da? Și Mercur cu Saturn. Și atunci e și o săptămână care pot să apară tot felul de tensiuni legate de comunicare, ideile voastre, poate nu reușiți să vă exprimați clar sau să vă simțiți presați poate de așteptările altora, să ziceți ceva, să faceți ceva, să acționați în ceva. Iar Marte retrograd de pe casa transformărilor, a regenerării, dar și a banilor, a resurselor, mă scuzați, aduce la suprafața aceste tensiuni și transformări, pentru că el vă zgândără acum acest sector, deci pot să apară tensiuni legate de resursele voastre, colaborările voastre financiare cu alții, dar pentru că Marte este și guvernatorul caselor a 11, adică planuri de viitor, viziuni, idealuri, scopuri înalte și casa a patra, familie, rădăcini, transgenerațional, trecut. Aici pot să apară tot felul de întrebări, adică ce relații sau parteneriate financiare nu funcționează, nu mi oferă stabilitate. Da, emoțională. Ce atașamente emoționale nesănătoase trebuie eliberate. Pentru că Marte retrograd poate să vă aducă frustrări, sigur va aduce frustrări, dar vă oferă și o ușă, o fereastră așa care se deschide și vă zice să vă regândiți strategiile pe termen lung. Da? Iar Venus, care a intrat și ea pe sectorul financiar, a intrat în Vărsător pe 7 decembrie și a făcut o conjuncție cu Pluto și face o poziție cu Marte, de pe casa banilor, de pe casa resurselor financiare, vă cere să vă reevaluați bugetul, economiile, cum cheltuiți, ce faceți, deci priorități financiare. Iar această opoziție cu Marte poate să aducă conflicte legate de bani, poate să aducă tot felul de discuții cu partenerul, cum investim, în ce investim bani, ce e cu adevărat important pentru noi, pentru familia noastră. Deci, atenție aici, da? Ce frână vă pune Marte, pentru că dacă vă pune, înseamnă că ceva nu funcționează și trebuie să schimbați. Iar Mercur, care este retrograd pe casa a 12 în harta voastră, zice vindecă-ți mintea, vindecă-ți fricile, anxietățile, trecutul. Sunt curioasă așa cum a fost pentru voi aceste 2 săptămâni, dacă ați fost puși față în față cu fricile voastre, pentru că aici e important să vă gândiți la ce tipare vechi vă țin pe loc, ce gânduri aveți acolo care vă pune în încurcătură, dar aveți șansa să aveți o conversație importantă în această săptămână și cineva să vină și să vă schimbe total perspectiva, să vă ajute să vă eliberați de o anxietate, de o teamă acolo care vă obliga să stați pe loc și nu vă lăsați să înaintați. Deci ce să faceți săptămâna aceasta? Faceți ordine la muncă, în organizare, în viața de zi cu zi, rutina voastră, schimbați-vă rutina, schimbați-vă un obicei nesănătos, începeți un sport, o dietă,
Da? Fie că e vorba de muncă sau de sănătate, puteți să faceți schimbări importante. Și Marte retrograd vă cere să analizați atent resursele voastre, banii, cum investiți, ce faceți cu alții, colaborările voastre financiare. Deci petreceți timp cu voi, pentru că Mercur retrograd încă vă invită la introspecție și la vindecare. Pentru Vărsător și ascendent în Vărsător, o săptămână cu un mix interesant și pentru voi, desigur. Mercur încă este retrograd până pe 15 decembrie, Marte deja este retrograd în Leu, de pe 7 decembrie până la anul martie, o lună plină în Gemen, pe casa iubirii, pe casa bucuriei, pe casa copiilor, pe casa creativității, va scoate la lumină dorințele voastre, pasiunile voastre, proiecte creative, poate o iubire. Iar Jupiter, care activează pe aceeași casă, da? Tot pe acest sector al iubirii, al creativității, al autoexprimării și al copiilor, vă aduce aici multe oportunități, însă face opoziție cu Mercur retrograd și cu Soarele de pe casa prietenilor, de pe casa viziunii. Deci vă cere să vă gândiți ce vreți voi sau să vă gândiți între ce vreți voi și ce așteaptă ceilalți de la voi. În plus, Venus, care tocmai a intrat în Vărsător pe 7 decembrie, în semnul vostru, vine cu un gust așa de carismă, de șarm, de farmec, iar vă ajută să vă puneți în valoare în această lună. Iar luna plină din Gemeni de pe 15 decembrie vine așa ca un reflector pe sectorul pasiunii și al creativității voastre. Această lună plină va fi pe 15 decembrie și activează, da, acest sector al exprimării personale. Și atunci e momentul să vă întrebați, dragi vărsători, ce vă face cu adevărat fericiți? Ce vă aduce cu adevărat bucurie? Să petreceți mai mult timp cu iubitul, cu iubita, cu copilul, să vă dedicați unui proiect creativ, unei pasiuni, unui hobby. Ce relații, ce hobby-uri vă aduc bucurie, da? Vedeți ce aveți de făcut, pentru că toată lumea caută bucuria, fericirea, nu doar munca, nu doar banii, nu doar cariera. Deci e o lună plină care aduce claritate aici într-o relație romantică sau asupra efectiv a vieții voastre și zice, uite, asta mă face fericit. Hobby-ul ăsta îl voi urma. Pasiunea asta o voi urma de acum încolo. Deci aduce claritate asupra acestor chestiuni, dar poate să aducă și un proiect creativ la final. Da? Pentru că luna plină este și finalizare. Și atunci poate că reușiți să încheiați un proiect important anul acesta sau din ultimele 6 luni cel puțin. Iar Jupiter, care este retrograd pe acest sector al pasiunilor voastre, al hobby-urilor, al iubirii, va tot adus aici din mai niște oportunități sau v-a amplificat dorința să urmați niște proiecte creative, o relație, o iubire, dar este în opoziție cu Mercur retrograd în Săgetător și cu Soarele de pe casa a 11-a și atunci aici, da, v-am zis, aveți atenție cum echilibrați cerințele prietenilor sau al grupului din care faceți parte cu dorințele voastre, cu ceea ce iubiți voi, cu ceea ce vă aduce vouă, de fapt, împlinire. Deci, e o săptămână în care ar fi bine să echilibrați aici, să vedeți ce vă aduce vouă acea fericire și nu ce vor ceilalți de la voi. Dar văd și mici tensiuni sau, mă rog, o alarmă așa care se poate declanșa pe sectorul resurselor voastre, da? Pe bani, pe energia voastră, pe timpul vostru. Nu uitați că nu puteți să-i faceți pe toți fericiți, da? Și e nevoie să vă uitați către voi și către fericirea voastră. Pentru că Venus, care este în semnul vostru, vă dă boostul ăsta de fericire, de carismă, noi începuturi, pentru că planeta frumuseții, a iubirii, da, a intrat în zodia voastră în această săptămână și atunci sunteți mai atractivi, mai, nu știu, puneți mai mult accent pe voi, pe corpul vostru, cum vă îmbrăcați, pentru că veți atrage oameni noi către voi. Totuși, Venus face o opoziție cu Marte în această săptămână, da, de pe sectorul relațiilor și atunci poate să aducă tensiuni în parteneriatele romantice, în parteneriatele de business, apar mici neînțelegeri aici care trebuie clarificate, să vă cereți drepturile. Deci pot să fie niște energii mai provocatoare, mai impulsive, ca de obicei, și atunci doar atenție la diplomație și să vă păstrați totuși răbdarea și să nu intrați în frustrări. Pentru că Marte retrograd este pe sectorul relațiilor la voi, pe sectorul căsătoriei, pe sectorul parteneriatelor importante, business, romantic, până la anul martie. Deci e un moment bun să reflectați
asupra acestui sector. Da? Dacă sunteți în relații echilibrate, care vă validează, care vă aduc perspective noi, care vă susțin, deci poate sunt niște schimbări pe care trebuie să le faceți, chiar să ieșiți dintr-un parteneriat de lungă durată, de ani de zile, de o căsătorie, dacă ceva nu mai funcționează. Marte, acum retrogradând în acest sector, vine și reconstruiește din temelii aceste relații care nu mai merg sau care merită efortul. Deci Marte reconstruiește dacă merită relația sau dacă ambii parteneri pun osul la treabă sau vine și rupe. Vine și aduce acele conflicte și zice, e nevoie să mă reconstruiesc total aici, nu mai stau după nimeni. Da? Deci e o perioadă până la anul martie când sunt frustrări pe acest sector și pot să aducă tot felul de răsturnări de situație Marte aici și să reconstruiți. Iar Mercur retrogradează încă pe acest sector al prietenilor, al aspirațiilor legate de viitor. Încă va aduce privirea așa către trecut, mai ales în zona aceasta idealurilor voastre. Poate că apare un prieten vechi care vă aduce nu știu ce idee faină să faceți împreună sau pe viitor sau să le luați un proiect vechi de la capăt împreună. E un moment foarte bun aici să vă gândiți cum vă susțin prietenii, grupurile din care faceți parte. Dacă vă susțin sau vă epuizează sau sunt niște vampiri energetici acolo care profită de voi mai mult. Deci, dragii mei, în această săptămână conectați-vă cu pasiunile voastre, cu hobby-urile voastre, pentru că luna plină vă invită să vă puneți pe primul loc acum și să faceți ceva ce vă aduce bucurie. Orice, acolo care știți că e o pasiune, un hobby, dați-vă voi să faceți asta. Analizați-vă și relațiile, că Marte pornește acest drum pentru voi până în martie 2025 și vă cere să reflectați asupra dinamicilor din parteneriatele voastre. Iar faceți curățenie și între prieteni, pentru că Mercur retrograd aici poate să scoată la lumină niște lucruri așa care nu știați, da? Că sunt spuse despre voi sau niște oameni care mai merită să fie în cercul vostru de prieteni sau nu. Dragi pești și ascendent în pești, e o săptămână ce vă cere să vă echilibrați casa, cariera și liniștea interioară, pentru că aveți o lună plină în Gemeni pe casa rădăcinilor, pe casa siguranței emoționale, pe casa familiei, pe casa relațiilor cu membrii familiei. Și atunci aici aduce lumină asupra acestui sector. În același timp și Jupiter este aici, retrograd, și vă amplifică dorința de confort, de stabilitate, de siguranță financiară, emoțională, psihologică, dar face opoziție cu Mercur și Soarele din Săgetător de pe sectorul carierei și atunci vine și vă întreabă ce vă doriți de fapt. Cum împăcați visurile voastre profesionale cu realitatea de acasă? Pentru că luna plină din Gemeni, de pe acest sector al vieții de familie, al rădăcinilor voastre, de pe 15 decembrie, da, atunci are loc luna plină, aduce la suprafață niște chestiuni legate de casă, familie, relația cu familia. Poate vă gândiți acum să faceți schimbări acasă, în locuința voastră, să renovați, să faceți ceva nou sau să scăpați de ceva vechi, da? Să donați. Și vă invit să vă gândiți cât de bine vă simțiți acasă, cât de bine sau de adevărat vă simțiți acolo unde sunteți în cadrul familiei voastre, pentru că e nevoie de mai multă atenție aici acum, asupra familiei, asupra celor dragi sau poate mai mult timp doar pentru voi, să mă încărcați bateriile. Deci vedeți ce vă face această săptămână viața mai confortabilă cu această lună plină în Gemeni. Iar Jupiter, care este și el, așa cum am zis, pe acest sector al familiei, retrograd încă, el va amplifica tot ce ține de acest sector, de această viață de familie, a rădăcinilor voastre, dar pentru că are opoziția cu Mercur și cu Soarele de pe casa carierei, vine și vă întreabă cum îți împarți timpul cu munca, cum îți împarți timpul cu iubita, cu familia, cu copiii. Poate că mulți dintre voi simțiți că aveți responsabilități profesionale foarte multe care vă consumă energie acum și nu mai aveți energie pentru voi sau cei dragi. Nu e bine. Faceți schimbări, da? Echilibrați. Vorba de echilibru aici. Iar Venus, care ai făcut ingresul învărsător pe 7 decembrie și
a pășit pe acest sector al subconștientului și al fricilor și al vindecării emoționale, vă cere și ea să vă retrageți un pic, să meditați, să introspectați, poate simțiți nevoia să vă ocupați de niște lucruri care țin de suflet. E subconștient, de viața voastră emoțională, psihologică, să dormiți mai mult, să vă odihniți mai mult. Da? E un sector care cere grijă, care cere timp, spațiu, reflexie și vindecare. Însă totuși, atenție, pentru că Venus face o opoziție cu Marte în această săptămână și Venus încă se află aproape de Pluto, această planetă a transformării și a regenerării, iar Marte, care este retrograd pe casa muncii și a sănătății, poate să aducă mici tensiuni la muncă sau pentru unii dintre voi mici probleme de sănătate dacă nu aveți grijă de voi, pentru că Marte a început să retrogradeze pe acest sector de pe 7 decembrie până pe 24 februarie, da? Și simțim până în mai chiar aceste efecte. Și atunci vă provoacă să reflectați asupra sănătății, cum vă îngrijiți, obiceiuri sănătoase, nesănătoase, rutina de zi cu zi, da? Ce funcționează pentru voi, pentru că vă cere să vă regândiți un pic aici, felul în care voi munciți, cum puteți să vă simplificați viața, munca, cum puteți să lucrați mai ușor, mai eficient, da? Să nu vă intrați în burnout, să trageți de voi mai mult decât este necesar. Deci este posibil ca Marte pentru voi să aducă frustrări, lipsă de energie, da? Este sectorul sănătății. Dacă apar semne legate de corp, faceți analize, odihniți-vă, da? E bine să recalibrați aici ceva, cu siguranță, dacă apar aceste lucruri. Iar Mercur retrograd în casa carierei, încă până pe 15 decembrie, vă cere să vă gândiți la planurile voastre pe 2025, ce vă place, ce nu vă mai place. Cumva, sigur că vă invită să vă analizați cât de mulțumiți sunteți cu viața voastră profesională sau poate relația cu șeful, cu autoritatea la muncă. Ce ați lăsat neterminat, nespus aici, poate e timpul să reluați ceva. Chiar puteți să renegociați ceva, niște termeni, un contract, da? Un rol, o poziție. Clarificați aici ce neînțelegeri sunt acum la sfârșit de an și formați o nouă strategie pentru 2025. Nu lăsați lucrurile să se încheie așa dacă sunt lucruri nespuse. Deci ce să faceți săptămâna aceasta? Să vă concentrați pe familie, pe casă, pe locuință, pe sănătatea voastră, pe corpul vostru, să vă schimbați unele obiceiuri nocive, să faceți schimbări la muncă, să cereți schimbări la muncă, să vedeți ce funcționează, ce nu funcționează și să o luați mai ușor, pentru că Venus pe casa a 12 pe acest sector al vindecării și al subconștientului vine și vă cere pauză, vine și vă cere introspecție și răbdare cu voi, da? Acesta a fost horoscopul săptămânii. Dragii mei, o săptămână, așa cum vedeți, haotică, dezechilibrată, cu energii confuze în jurul nostru, cu niște frici care pot să apară sau au apărut deja. Doar luați-vă timp cu voi, meditați, petreceți timp cu ai voștri, cu familia, că tot urmează acest sezon, da, al Crăciunului, al sărbătorilor și lăsați haosul acum și ce se întâmplă pentru la anul, că avem timp și de astea și doar centrați-vă pe voi, pe sufletul vostru, pe corpul vostru. Foarte important cu Marte retrograd să fim mai răbdători, să fim mai diplomați, să nu ne lăsăm prinși în această capcană a frustrărilor, al conflictului, al tensiunilor între familii, între frați, mai ales acum mergem acasă cu toții sau ne întâlnim cu prieteni dragi, cu familie și să intrăm în aceste subiecte care tot mișnă, da, în aceste săptămâni, politica, da, și viitorul țării și economia și viața socială și toate aceste lucruri. Deci, faceți o deconectare de la toate aceste evenimente, cât puteți, sigur, că acum, ce să vă zic, sunt probleme importante și nu putem să dormim nici în papuci. Dar e foarte important să ne menajăm pe noi, sănătatea noastră, mintea noastră, pentru că fără să ne menajăm pe noi și sănătatea noastră, ce mai contează ce este în exteriorul nostru. Deci, dragii mei, aveți grijă de voi și ne vedem săptămâna viitoare.